Răzvan, va schimba inteligența artificială școala? O întrebare care ne va afecta, cred că pe toți, avem copii în jur. Cel mai important pozitiv lucru, fără îndoială, o să fie o educație personalizată la nivelul de învățare și interes al elevului. Dar va fi și un mare dezavantaj și cred că asta va fi odată în spargerea unor narațiuni comune. E bine că totuși dăm în același bac într-un fel și ne ajută să trăim împreună. Mult mai important, din păcate, o să-l citesc pe Andrei Pleșu, care în noiembrie la Universitatea de Vest spunea că Google a adus găsirea fără căutare. Și această estetică a cunoașterii fără efort cred că va avea un impact devastator pentru generația următoare. Și trebuie într-un fel să găsim un echilibru între o estetică a unei științe construită pe metodologie și această disponibilitate informațională înainte să ne apare inclusiv ideea. Și din cauza aceasta, cred că este un nou domeniu în care vom găsi noi răspunsuri. Spune-ne, Răzvan, te rog, care e cea mai gravă eroare posibilă a inteligenței artificiale? În afară de faptul că este foarte, foarte prietenoasă și câteodată ne lăsăm seduși de toate beneficiile unui trai digital, ne ajută să ne selectăm următorul film pe Netflix, următoarea piesă pe Spotify. Și această seducție ajunge să facă inteligența artificială responsabilă pentru condamnarea cetățenilor în procese civile în Statele Unite. Iar în momentul când ai această logică de predicție nejustificabilă, pentru că din păcate inteligența artificială nu poate să-ți deschidă procesul decizional, nu poți să-l auditezi la fel cum poți vedea o decizie umană, ajungi să condamni cetățeni fără drept de apel, fără și în unele cazuri greșit. Foarte recent, săptămâna trecută, un cetățean din Statele Unite a fost arestat în urma unei identificări faciale. Aceasta se bazează pe inteligența artificială și reținut pentru mai bine de 2 zile. Deși el a putut demonstra instant faptul că nu fusese în statul în care s-a petrecut crima. Deci, și cu toate acestea, nu mai vorbim de faptul că era o diferență de 25 de kilograme între suspect și această persoană arestată. Și argumente tangibile, vizibile, n-au funcționat în fața poliției, care a ajuns să se bazeze pe inteligența artificială în această profilare criminologică mult mai mult decât ar trebui într-un proces de justiție. Bună seara, dragi prieteni! Bine v-am regăsit la o nouă ediție din Omul Major, episodul 7. O societate digitală sau societatea digitală, stăpâni, cetățeni sau sclavi, cu Răzvan Ruginiș. În primul rând, la mulți ani tuturor! Bine ai venit, Răzvan! Mulțumesc pentru invitație! Bun găsit! Bine te-a regăsit, Ciprian! Bun regăsit și ție, la mulți ani tuturor! Răzvan este profesor la Facultatea de Automatică și Calculatoare a Universității Politehnica din București și doctor în știința calculatoarelor. În 2013, alături de antreprenorul și investitorul Andrei Pitiș, a pus bazele programului Innovation Labs, care a sprijinit peste 500 de produse noi digitale prin startup-uri și spin-off-uri, având o aprentă națională în 18 centre universitare din România. Cercetarea și cursurile sale se axează pe securitate cibernetică, internetul lucrurilor și protecția vieții private. În ultimii 10 ani a publicat în calitate de autor și coautor peste 50 de lucrări științifice pe tema securității și protecției datelor personale. Recent a publicat la editura Humanitas cartea Societatea Digitală, cum era, Răzvan, stăpân, cetățen sau sclavi, nu? Ca de obicei o să las pe Ciprian să ne introducă puțin în subiect și după aceea îi dăm drumul la discuție. Voi spune puține lucruri în introducerea acestei noi emisiuni. Mă bucur că ne putem regăsi și în 2023. Avem un program ambițios de
emisiuni pentru următoarele luni. Vom avea invitați de marcă, cercetători și cercetătoare din România care lucrează pe teme care ne interesează pe toți. Astăzi este bucuria noastră să-l avem invitat pe Răzvan Lughiniș, care a publicat așadar recent această carte Societatea Digitală, Stăpân, Cetățeni sau Sclavi. Peste două săptămâni îl vom avea pe Mihai Netea, cel care a scris despre genetica poporului român. Peste patru săptămâni istoricul Ovidiu Becican, care ne va vorbi despre miturile istoriei românești și așa mai departe. Prin asta vrem să și promovăm, desigur, cercetătorii români, vrem să promovăm în același timp și câteva din cărțile de mare calitate care ies în această perioadă la editurile românești și pe care vă îndemnăm să le citiți. Așadar, am început cu Răzvan Lughiniș, căruia îi mulțumesc foarte mult că a acceptat invitația un pic din scurt pe care am adresat-o și a făcut timp să fie cu noi. E o carte care mă fascinează și o temă care mă fascinează, ca dovadă că, iată, și eu și Cristian Presură revenim cu o anumită frecvență la chestiunile acestea de inteligență artificială, pentru că e un domeniu căruia îi căutăm încă sensul. E un domeniu care se schimbă cu o viteză atât de mare încât aproape de la emisiune la emisiune avem lucruri noi de spus, lucruri noi de descoperit și mai ales lucruri noi de înțeles. Și această chestiune a înțelegerii este aceea care ne interpelează cel mai mult în această perioadă. Sigur că sunt lucruri fascinante pe care le descoperim odată cu inteligența artificială, cu big data, cu toate aplicațiile pe care de la o zi la alta aproape le putem descărca pe telefoanele noastre, facilitățile pe care ni le oferă aplicațiile practice, casa noastră inteligentă, orașul nostru inteligent. Așadar, suntem bombardați de inteligență din toate părțile, mai trebuie doar să compensăm prin înțelegerea noastră această inteligență care vine din toate părțile și cu sens. Care este sensul acestor schimbări profunde care ne macină? Și de aceea mi s-a părut foarte important să vorbim cu Răzvan astăzi despre această triplă postură în care se află omul contemporan, noi, generații diferite, nu-i așa, generațiile digitale sau generațiile mai puțin digitale care suntem noi, cum ne raportăm sau în ce postură ne aflăm noi astăzi mai adesea? Suntem stăpânii acestei evoluții tehnice? Suntem cetățeni capabili să integrăm într-o viață de calitate, individuală și colectivă toate aceste performanțe tehnologice? Sau cădem în dependențe și într-o diminuare a libertății noastre? La toate aceste întrebări sunt convins că mult mai bine poate să răspundă Răzvan. O parte din răspunsuri sunt în această carte, cu siguranță vom auzi lucruri despre ea sau din ea și îl invit numai decât pe Răzvan să ne vorbească, invitându-vă încă o dată pe toți cei care ne urmăriți să petreceți timp cu această carte. E o carte minunată, plină de exemple, plină de pilde și plină de proverbe. Da, Răzvan este sfătos, are și o barbă de înțelept, cred că anume și-a făcut-o pentru această carte. Așa, prostul, dacă nu-i fudul, parcă nu e prost destul. Iată, inteligența artificială cred că e pusă la grea încercare cu proverbele românești. Răzvan, mi se pare Ciprian un model exemplar de a începe această emisiune despre societatea digitală, arătând în față o carte în format fizic. Da, da, până la urmă da, pentru că așa lucrăm. Da, da, Răzvan. Dar cred că totuși trebuie să ne stabilim și așteptările de la această societate digitală, pentru că ar trebui să augmenteze experiența personală. Eu personal am o mare plăcere și am o sumedenie de cărți, Cristian, inclusiv, ca să știi, inclusiv cartea ta fizică, da? Pentru că plăcerea textului și a întorsului de pagină nu cred că va putea să-și găsească un răspuns în soluțiile de inteligență artificială. Eu nu am nevoie de inteligență artificială care să-mi întoarcă paginile cărții tale sau alte texte asupra căruia vreau să mă aplic cu mai puține distrageri. De îndată ce stăm în mediul digital, ne expunem și acestui risc de ultraconectare care ne îndepărtează de propriile noastre gânduri și câteodată aceste gânduri trebuie, ca metafora a Virginiei Woolf, pescuite. Și
un pescar care știe importanța răbdării, importanța observării fiecarei unde a apei, poate să aprecieze o carte fizică care îți permite acest lux extraordinar să te uiți la fiecare cuvânt de mai multe ori, să poți ai o altă relație. Asta nu exclude trăirea noastră mult augmentată de societatea digitală, dar eu asta aș vrea într-un fel sau altul să găsesc un echilibru între lucrurile valoroase ale umanității pe care le avem astăzi, augmentate de anumite procese digitale, de recomandări, de ultraconectare, dar nu o trăire complet digitală, că până la urmă această umanitate a noastră este motivul pentru care ne trezim dimineața, nu doar niște rotițe într-o mare mașinărie care se producă doar mai multe și mai multe texte, mai multe. Este plăcerea fiecarei zile. Da, dacă să începem pe o notă așa pozitivă, să zic, în această relație dintre digital și om, cu partea pozitivă a acestei inteligențe artificiale, introdune puțin în subiect, dar nu la mod, poți să spui, fii și mai concret, ce s-a întâmplat cu ChatGPT, ce este de fapt inteligența artificială și cum o vezi în următorii 2 ani? E o întrebare foarte ambicioasă și aș vrea, dacă tot încercăm să ținem subiectul în audiențe mai mari, să vedem o evoluție foarte recentă. Deci, ideea inteligenței artificiale este o idee ce a fost explorată de la începutul anilor 50. Moment în care încercam să folosim abordarea clasică a programării, e vorba despre o abordare pe bază de reguli. Un programator scrie cod, cu alte cuvinte, reguli, ca să descrie lumea. Și asta a fost la început. Și în anii 50 a venit această idee a unor rețele care, rulând acest cod, să poată să facă operațiile de atât de multe ori și să aibă mici bucăți de cod care să se comporte ca și neuronii din creierul nostru. Acești neuroni, de fapt, ce sunt? Sunt mici bucățele de cod, mici funcționalități, care contribuie mai mult sau mai puțin într-o decizie finală. Iar tot mimând această funcționare biologică a creierului, la final, aceea mai important să capete ponder mai mult, această construcție a căilor pozitive, pe ce aceea ce nu au un cuvânt de spus, să capete ponder cât mai mici. Iar chestia aceasta a fost formulată în primele probleme de transformare a vocii în text, în primele probleme de identificare a imaginilor. Din păcate, toate acestea au născut un val de aspirații atât de mare, încât a existat inclusiv o iarnă a inteligenței artificiale. O perioadă în care lumea a fost dezamăgită, pentru că în anii 60 lumea se aștepta, era și acea cursă a explorării spațiului. Nu credeam ca oameni că avem limite, se aștepta ca în câțiva ani să avem conlocutori digitali, aceste inteligențe artificiale care se poate susține o discuție. Evident, era mult, mult prea devreme pentru această inteligență artificială și din cauza aceasta, mai bine de 20-30 de ani, mult din finanțarea ariei de inteligență artificială a dispărut. Lucrurile s-au reluat, mai ales odată cu dezvoltarea extraordinară a hardware-ului, a sistemelor distribuite, pentru că toată inteligența artificială are două componente. Are o componentă esențială de date. Fără date masive nu putem avea aceste decizii ale inteligenței artificiale, dar evident avem și partea de modele pe care le antrenăm folosind aceste date. Iar ceea ce s-a întâmplat în ultimii 20 de ani a crescut extraordinar de mult puterea de stocare, a crescut foarte mult colectarea acestor date. Avem atâtea dispozitive inteligente în jurul nostru, de la aspiratorul care îi dai drumul prin casă și care are date, până la cântarul pe care l-am în baie. El poate să fie conectat la internet, el poate să fie conectat la un profil de-al meu și în continuu să alimenteze date pentru diverse modele. Și această explozie a datelor a permis construcția unor modele cu mult mai multă inteligență. Dar suntem acum într-o etapă complet nouă. O etapă care a fost declanșată la finalul anului 2017. De asta spun, sunt foarte greu de făcut prognozele, pentru că ceea ce s-a întâmplat în ultimii
5 ani de zile este fără precedent. Și multă lume are o reticență față de articolele științifice și au impresia că ăștia, oamenii din Academia, scriu articole științifice doar ca să își expună ego. Dar la baza întregii schimbări sociale pe care o avem astăzi este un articol științific. Este un articol și cu un titlu foarte bine ales, au avut cercetătorii și un flair. Se numește Attention is all you need. Atenție este tot ce ai nevoie. Și un articol scos așa în prag de Crăciun, în anul 2017, a generat o întreagă revoluție. Pentru că la mai puțin de un an de zile, Google, cercetătorii mare parte erau din Google, dar au scos acest articol, Google a scos primul model din această nouă generație. El se numea BERT. După care a venit în partea cealaltă un contrapartener, întotdeauna ca și în cursa spațială ajută competiția, a venit OpenAI, autorul actualului ChatGPT și așa mai departe, care a început această competiție de a obține rezultate din ce în ce mai ambițioase. Iar evoluția aceasta în anul 2022 a căpătat o dinamică extraordinară, pentru că avem în cadrul OpenAI, OpenAI între timp a devenit mult mai aproape de zona de Microsoft. Microsoft, marele gigant de tehnologie, se luptă cu Google în aceste modele. Evident, într-o lume în care sunt multe, multe, multe alte evenimente, dar Microsoft se luptă cu Google pentru supremația construcției unei inteligențe și mai relevantă pentru viețile noastre. Și lucrul acesta s-a întâmplat pe parcursul ultimului an într-un mod spectaculos, de la generarea de imagini sintetice pornind de la text până la finalul anului, când pe 30 noiembrie am avut acces nerestricționat la un client conversațional capabil să genereze text și care să... Încă o dată, să aibă și o anumită detașare, pentru că de multe ori, dincolo de amuzamentul interacțiunii cu ChatGPT, care astăzi este mult restricționat, a durat miracolul mai puțin de o lună, dar dincolo de excitement, ce a fost șocant a fost lipsa de precizie. Și în sfârșit, n-aș vrea să intru acum în toate deciziile, putem să le discutăm, și faptul că nu se corecta. Eu, spre exemplu, am avut discuții foarte plăcute, unele dintre ele despre imnul României. O mare parte din timp a funcționat și pe limba română, actualmente nu mai funcționează. Imnul României, și îmi întrebam, cunoști imnul României? Fără îndoială. Te rog, poți să mi-l reproduci? Și de fiecare dată genera o nouă versiune asupra ceea ce credea ChatGPT că este imnul României. Și asta m-a surprins, pentru că nu avea niște mecanici să cearnă între lucrurile pe care le știe. El nu știe ce nu știe. Ceea ce poate să pară uman, dar într-un fel sau altul, dacă noi ne întoarcem un pic la vechii greci și considerăm că aspirația omenirii este tocmai să definească arele de cunoaștere, s-ar putea ca aceste unelte de augmentare a cunoașterii să fie și augmente de poluarea cunoașterii. Pentru că, până la urmă, ceea ce își dorește ChatGPT nu este să ofere soluții, ci să mențină o conversație. Să mențină o conversație inclusiv cu prețul de a polua conversația, de a aduce zgomot. Și aceasta a fost, dacă vreți, până la urmă, surpriza mea, pentru că foarte multă lume l-a privit ca o sursă de cunoaștere, când realitatea era că era o sursă de interacțiune. Și ca sursă de interacțiune a făcut o treabă extraordinară. Răzvan, dar acum eu mă simt singur, pentru că, într-adevăr, la început obișnuiam să conversez zilnic cu ChatGPT, să-l întreb în limba română câte una alta, că eram și eu curios, și acum, iată, aici ChatGPT nu mai funcționează. Ce s-a întâmplat? De ce e site-ul jos? Pentru că costurile rulării acestei platforme erau extraordinar de mari. El a fost făcut și dintr-un interes economic, pentru a colecta date. Date ce nu au fost folosite pentru antrenarea dinamică, ci vor fi folosite pentru antrenare următoare. Au fost și alte încercări până acum. Au fost acest clienți conversaționali care au ajuns fasciști la 3-4 ore de
funcționare. Deci, datorită faptului că de multe ori tehnologia este o oglindă mai reală decât ne-am dori asupra tuturor viciilor și ideilor. Da, și asta a fost o lecție pe care ChatGPT a învățat-o și a zis: nu facem învățare dinamică. La antrenăm până la nivelul anului 2021, până la nivelul sfârșitului de 2021 și când o să lansăm un an mai târziu. Deci un an a durat tot acest lucru. El a lansat pe 30 noiembrie. Nu vom avea niciun fel de antrenare, pentru că realitatea ce ascunde această tehnologie este un tip de îmbinare între abordarea bazată pe reguli și această explorare a corelațiilor bazate pe limbaj natural. De ce? Se vede foarte simplu în momentul când ai fi încercat să obții orice fel de mesaje negative. Deci are un ton extraordinar de sanitizat. Nu își permite nici derapaje. Are un soi de corectitudine politică, dacă vreți, pe care limbajul natural nu are. Chiar dacă ne dorim să fim persoane foarte atente la toate cuvintele noastre, ne mai scapă lucruri. ChatGPT-ul avea un ton de corporație care îndeplinea toate standardele Departamentului de Resurse Umane. Da, mă aduce aminte de povestea acestei ierni din spațiul public românesc, din filmul care ne-a amuzat pe toți, cu acel șef de echipă, el însuși sanitizat și până la urmă convertit la lumea bună, semn că inteligența umană cedează mai ușor decât inteligența artificială. Răzvan, aș vrea să ne întoarcem puțin, pentru că Cristi, sigur, el are preocupările lui tehnice și e cu mâna în butoane în fiecare zi și caută aplicații și site-uri. Eu sunt pe carte, am fost cu cartea ta zilele acestea și mi-a plăcut foarte mult deosebirea pe care ai făcut-o. Ai făcut mai multe deosebiri aici, două, trei planuri pe care ți-ai construit cartea. Dar există acest plan al deosebirii dintre prea plinul cunoașterii, excesul cunoașterii și deficitul cunoașterii. Da? Mi se pare că e practic conținutul major al cărții stă în această triplă situare a relației noastre cu informația, prin care după aceea treci cu acealaltă triadă, stăpâni, cetățeni, sclavi, da, și cu cele trei modele sociale pe care le discuți chiar la început: Statele Unite, Uniunea Europeană și China. Da? Hai atunci să vedem prea plin, exces, deficit. De ce te-ai gândit la schema asta sau ce vrea să însemne asta din punctul de vedere a relației noastre cu informația? Pentru că eu, încă o dată, ca și om de știință, funcționez într-o universitate, am trăit o mare tragedie. Am trăit tragedia pandemiei, pe care eu am interpretat-o într-un mod diferit, pe care nu l-am mai văzut aici, în societatea și în problematizarea. În societatea noastră discutăm adesea despre inechitatea de valoare economică, inechitatea economică pe care o trăim în diverse spații. Ce nu discutăm este inechitatea de raționalitate. Și din punctul meu de vedere, am trăit tragedia unei pandemii în care jumătate din populația României nu a putut să aibă acces la niște rezultate ale unui infrastructuri științifice fără precedent. Suntem în cel mai înalt punct al cercetării științifice din istoria omenirii. Și acest înalt punct, argumentat, testat pe miliarde de oameni, nu a convins jumătate din populația României. Și la final, este prima oară când se întâmplă această tragedie, la final soluția a fost agree to disagree, să ne ignorăm. Să avem jumătate din populația României vaccinată și jumătate din populația României să spună nu mai convins. Este o tragedie a raționalității, a posibilității de a ne întâlni într-o discuție. Și parte din această realitate, din păcate, este tehnologia. Tehnologia care ne face să ne conectăm adesea în bule în care propriile prejudecăți se întăresc,
mecanicile de corecție pe care noi le avem într-o societate cu care ne întâlnim cu ceilalți indivizi se atrofiază, dispar și la final ajungem, într-un fel sau altul, să pierdem capacitatea de a mai cunoaște lucruri. Și din cauza aceasta, din punctul meu de vedere, am o îngrijorare, pentru că suntem storși emoțional, suntem îngrijorați de prea multe lucruri și întrebarea este în toate crizele pe care le avem prezent, de la un război la granița noastră, la o amenințare climaterică, cum poate să ne pese și de o tehnologie menită să degradeze umanitatea noastră. Din punctul meu de vedere, fără raționalitate, toate problemele omenirii se vor amplifica. Nu vom putea avea un discurs, o dezbatere despre viitorul acestei planete, nu vom putea să avem o dezbatere despre ceea ce înseamnă violență în secolul 21. Anul 2022 a fost anul cu cei mai mulți morți într-un război din 1972. Deci aceasta, din punctul meu de vedere, este urmarea acestei inechități de raționalitate, inabilități de a construi argumente pe care, din păcate, eu am încercat construiesc din modul și relația noastră cu tehnologia. Există o veche zicală. Este important să folosești tehnologia și să nu fii folosit de tehnologie. Dar ceea ce vedem în practica noastră cotidiană este adesea o folosire a, mai ales a elevilor, eu sunt parte din sistemul de educație, a studenților ca și extensii a unor interese acestor mari corporații de tehnologie, iar interesele cetățenilor sunt adesea secundare dacă sunt măcar formulate. Din fericire, eu, argumentul principal și motivul meu care am încercat să scriu cartea a fost această viziune europeană centrată pe doi mari stâlpi, pe stâlpul cetățeanului capabil să, în primul rând, își păstreze umanitatea și, în al doilea rând, pe speranța existenței unei piețe competitive. Pentru că Uniunea Europeană, prin toată această discuție despre datele private, de fapt a încercat să se conecteze cu schimbarea societății de la o societate a resurselor naturale, o societate în care în 2010 majoritatea marilor companii erau companii de gaz și de petrol, la o societate din anul 2020, care era o societate în care nu mai existau companii de gaz și de petrol la vârful economic, ci toate companiile mari sunt companii de tehnologie, companii care, de fapt, construiesc valoare economică pe date personale. Și această schimbare de valoare economică de la petrolul, cel mai important indicator economic, la datele, colectarea masivă a acestor date personale este de fapt mai valoroasă economic, s-a întâmplat într-o perioadă foarte scurtă, iar cum ne vom duce mai departe depinde mai mult de participarea cetățenilor la această dezbatere decât de, să spunem, interesele unei companii sau altele. Și asta este până la urmă speranța mea, ca dezbaterea ce ne dorim de la tehnologie, care sunt costurile pe care ni le asumăm și în ce fel ne schimbă tehnologia, să fie o discuție pe care să nu o avem doar în cadrul universităților tehnice, ci mai ales să le avem în cadrul societății. Și de asta mi se pare extraordinar de plăcută această conversație. Da, aici vreau să ajung și eu, Cristi, ți-am luat vorba din gură, că sunt fascinat de ce spune Răzvan și mă bucur de această întâlnire între universitățile tehnice și universitățile umaniste. Să spun așa, secretul care nu e așa de mare secret este că Răzvan e profesor la Universitatea Tehnică, la Universitatea Politehnică din București, dar a făcut un master de etică la Universitatea Umanistă din București, la Universitatea. Așa și-a lucrat cu bunul nostru prieten Constantin Vica. Așa. Dar voiam să, exact înspre asta vreau să vin, pentru că iată ceea ce mi se pare foarte important în această evoluție extraordinar de rapidă a tehnologiei este cum putem să procesăm asta din punct de vedere etic. Da? Din punct de vedere etic, nu să spunem neapărat că este bine sau este rău, ci în felul în care ai declinat tu povestea asta și ai dus-o prin cele patru tipuri de morale, mai ales,
și ai preferat-o, sau mă rog, ai evidențiat-o măcar pe cea kantiană a demnității. Și eu cred că în multe privințe e vorba mai puțin de o utilitate socială, e vorba și despre asta, e vorba și despre celelalte tipuri de etică pe care tu le citezi, dar cred că e vorba de această dimensiune a demnității umane în raport cu această evoluție tehnologică rapidă. Și asta foarte bine ai marcat-o atunci când ai vorbit în seara asta de vreo două ori despre chestiunea ignoranței. Ai spus că chatul acela nu știe ce nu știe, da? Ne referim exact la limitele cunoașterii noastre, care sunt limite și epistemologice și etice, și te-ai referit și la acest disagreement pe care l-am avut odată cu pandemia, când ignoranța științifică, ignoranța voluntară, cum o numesc willful ignorance, cum se numește astăzi, este are drept de cetate. Ignoranții își revendică un drept egal de dialog. Adică eu știu că nu știu, nu vreau să știu mai mult, dar am pretenția să particip la discuție. Și asta mi se pare că e foarte provocator pentru tot ce înseamnă, pe de o parte, inteligența artificială cu limitele ei, avansul tehnologic care permite exprimarea oricui și în același timp această, cum ai spus tu, inechitate de raționalitate, care nu știu dacă este inechitate sau este o distribuție inegală, adică nu e o inechitate în sensul etic, ci este o distribuție inegală, în sensul în care există deficit de educație, dar există și voință de a nu ști. Așa cum există voință de a ști, există voință de a nu ști. Nu? Total de acord. Deci asta spun, pentru că noi adesea ne uităm doar la derapajele tuturor curentelor conspiraționiste, dar încă o dată vreau să subliniez, trăim în cea mai prosperă perioada cunoașterii umane. Deci eu asta vreau să nu pierdem din vedere, că adesea stând doar pe zona aceasta de senzațional, ne uităm, avem societatea Flat Earth, vai ce nebunie. Și asta este ceea ce se întâmplă, această polarizare asumată, foarte fain ai reușit să surprinzi, Ciprian, această asumare și la final, asta este tragedia pentru mine, care eu am crescut cu ideea valorii dezbaterii. A trebuit fiecare dintre cele două tabere să meargă în colțul său fără niciun rezultat. Iar acest lucru nu s-a mai întâmplat pe o scară socială cum s-a întâmplat în cazul pandemiei, în care jumătate din populația României nu doar că a refuzat să se vaccineze, dar a făcut-o cu mândrie și a spus, este o problemă pe care eu să vreau să o cunosc. Sau, în sfârșit, au fost, nu vreau să pun, este o comunitate mult prea diversă, vorbim despre zeci de milioane de oameni, nu vreau să fac o ultra simplificare, dar realitatea este aceasta în care două părți ale societății române și nu doar în România, acum n-aș vrea să ne autovictimizăm, aceeași problemă a fost în diverse grade cam peste tot în lume, dar care aș vrea totuși să menționez asta, corelează extraordinar de puternic rata vaccinării cu indexul de dezvoltare umană, Human Development Index. Cu cât ne ducem în țări mai dezvoltate și economic, dar și ca număr de ani de educație, cu atât o să găsim o rată mai mare de vaccinare, până la urmă, o rată de acceptare a cunoașterii științifice. Și știu că, încă o dată, trebuie să avem dezbatere, dar imposibilitatea unei dezbateri care să convergă pe o miză globală pandemică, pentru mine a fost un șoc. Eu nu am crezut că... Am înțeles argumentul, nu mă vaccinez în prima lună. Înțeleg asta, da? Că a fost dezvoltat prea rapid vaccinul. Înțeleg reticența și teama. Dar în momentul când un vaccin se trece de un miliard de persoane vaccinate, să spui că n-ai fost suficient testat, este absurd și, încă o dată, lucrurile nu s-au îmbunătățit. Da? Vorbim despre 5 miliarde până la urmă de doze și așa mai departe și în continuare, da, există aceeași neîncredere care vine pe tot felul de căi. Nu aș vrea să ne ieșuăm în această discuție. Din punctul meu de vedere, este o discuție despre cunoaștere, nu despre vaccinare.
Da, așa Răzvan, este, așa. Mai conversăm așa cam 5 minute și după aceea o să luăm întrebări. Aș vrea ca să revin la ideea asta a ta cu lumea digitală, că trăim într-o lume digitală care oarecum vine peste noi. Și la început ai vorbit despre inteligența artificială, despre avantajele ei și apoi ai făcut câteva hinturi și la unele dintre probleme. Cum vezi tu lumea digitală evoluând în ultimii ani pentru noi? Cum vezi oamenii raportându-se la lumea digitală? Poftim? În următorii ani, vrei să spui. Da, în următorii ani. Nu știu ce am spus, dar în următorii ani. În ultimii ani. Da, corect. În următorii ani. Deci cum crezi tu când vom fi noi? Că deja suntem impactați, așa cum ai spus, de lumea digitală, rețele sociale, luăm decizii, ne așezăm în niște colțuri, deja lumea se schimbă, dar cum se va schimba în următorii ani? Depinde foarte mult și de noi și, din fericire, unul dintre argumentele cărții este tocmai pentru cadrul de dezbatere creat de Uniunea Europeană. Mi se pare că există mult potențial în conservarea comunităților și valorilor comune prin inițiativele Uniunii Europene, inițiative multe dintre ele care vor veni din 2024, da? Vorbim despre inițiative în care se transferă din responsabilitatea păstrării unor valori comune și către aceste companii care culeg roadele economice, dar nu plătesc nimic din costurile acestei distrugeri a comunităților și a societăților. Tot ce se întâmplă rău trebuie compensat prin mecanici și responsabilități ale politicienilor, în vreme ce tot ce se întâmplă bun este meritul investitorilor și a companiilor ce aduc aceste tehnologii. Trebuie să se întâlnească cele două planuri și trebuie să vedem că a avea social media în școli este un cost în dezvoltarea tinerilor, un cost economic pe care nu o să-l mai producă această generație, pe care noi ca societăți trebuie să ne punem problema dacă îl plătim sau nu. Și multe dintre, mai ales țările, vorbeam de indexul de dezvoltare umană, un indicator ce corelează atât cu venitul pe cap de locuitor, cât și cu numărul de ani de educație, au venit cu reglementări foarte stricte a locului în care tehnologia este binevenită și a locului în care tehnologia nu ar trebui să-și găsească niciun fel de deschidere. Spre exemplu, în statul New York, din Statele Unite, ChatGPT-ul este oprit în școli. Deci s-au pus ca politici ca tocmai Dar de ce? De ce s-au oprit? Mult înainte. Este lege. Deci au dat lege. Parlamentul, Statele Unite este un stat federal și fiecare dintre aceste 50 de state are propria sa legislatură. Și în legislatura din Statele Unite, în luna decembrie, s-a dezbătut care va fi impactul de a avea ChatGPT pe telefon mobil și așa mai departe. Și sunt prin lege în New York, pe tot suprafața statului, nicio instituție de școală nu ai voie să accesezi ChatGPT. Dar de ce? Care e pericolul? Care e pericolul dacă l-accesezi? Pericolul este ca în momentul în care tu ești la începutul unei formări cognitive, a unei gândiri, să fii intimidat de eficiența și viteza extraordinară, de lipsa de efort pe care acești algoritmi o fac în a-ți livra un răspuns. Și noi ca oameni, dacă nu trecem prin acest proces de exercițiu cognitiv, de scris text prost înainte de a scrie text bun, nu vom reuși să progresăm. Și rolul acesta de intimidare, pentru că de ce să mă apuc eu să pierd 2 ore să scriu un eseu când pot să bag un prompt, o întrebare către ChatGPT și am un eseu mult mai bun decât eu îl voi scrie? Pentru că procesul prin care tu scrii un text prost este unul de îmbunătățire personală. Și aceasta este amenințarea pe care școala din New York a găsit-o. Iarăși a fost săptămâna asta o știre pe G4 Media despre Australia, în care întregul sistem universitar din Australia este în momentul ăsta, ca să înțelegeți, nici măcar n-au un mare apetit către, să zicem, scrisul de mână. Da? Ei scriu cu litere de tipar și în sesiunea aceasta vor avea toate examenele cu creionul și cu pixul pe hârtie. Este un șoc cu proteste ale tinerilor în stradă, dar pentru că
integrarea acestor unelte de inteligență artificială face foarte dificilă stabilirea autoratului, stabilirea contribuției personale la nivelul Australiei, o țară de 40 de milioane aproape de oameni, da? Se fac schimbări foarte bruște. Poate că nu sunt înțelepte, dar realitatea acestei inteligențe artificiale în procesul de formare a competențelor cognitive este una foarte mare. Ciprian, trecem și la un set de întrebări. Mai hai sunt să luăm câteva întrebări. Văd că avem printre noi și un urmăritor antivaccin. Da, că e cu X și X-ul are valoare mai mare, știm bine. Așa, iau prima întrebare a doamnei Elena Ion, la care parțial am răspuns aici, ai răspuns foarte bine. Suntem bombardați cu inteligența artificială în timp ce marea majoritate din populație este din ce în ce mai neinteligentă. Oare de ce? Pentru că avem această impresie, zicea Steven Pinker, un psiholog canadian, despre faptul că avem impresia că raționalitatea se dezvoltă prin educație. Și răspunsul este nu, se dezvoltă inclusiv prin practica unui simț critic în toate activitățile cotidiene. Și din păcate, de la autocorectul pe care noi îl folosim pe telefonul mobil ca să ne pune diacritice, ca să ne corecteze typos, greșeli gramaticale, noi ajungem să mergem către autodecision, să degrevăm efortul de a lua decizii și încă o dată, câtă vreme este vorba de explorarea unor preferințe, poate că nu sunt lucrurile atât de grave, dar inclusiv faptul că stai, sunt studii care arată că folosirea Google Maps înainte de, până înainte de 25 de ani impietează dezvoltarea anumitor regiuni ale creierului. Astăzi am mers pe calea victoriei, nu mai există numere la casă. Deja ne bazăm ca societate atât de mult pe faptul că toată lumea are Google Maps, încât nu mai avem infrastructura de navigare a propriilor orașe. Calea Victoriei din București, da? Este incredibil de greu de navigat fără un asistent digital. Răzvan, Marco să pună în curând tot București un metavers. S-a rezolvat problema. Și încă o dată, eu nu spun că nu este un lucru bun. Întrebarea este, ne dăm seama de impactul pe care l-am avea în dezvoltarea noastră, emoțională în primul rând, nici nu am intrat în această zonă, da? În cognitivă, eu aici sunt foarte, foarte ancorat în costurile cognitive, în acest cost de oportunitate pe care noi nu o să-l mai putem avea de a, cum să spun, construi idei, a gândi, care este greu, este greu să gândești și dacă nu ai acest exercițiu, mai mulți tineri astăzi merg la sală și au această importanță a disciplinei unui antrenament fizic decât au plăcerea de a sta jumătate de oră cu o carte în față. Și asta, din punctul meu de vedere, sau de a gândi cu propria minte. Pentru că, încă o dată, și iarăși ne toacem, Doamne, școala nu face. Dar nu este școala suficientă. Dacă societatea în jurul școlii nu susține acest efort de a-ți folosi mintea, da? Măcar să ai opțiunea de a-ți folosi mintea în procesul de navigare în oraș, a interacționa pe niște decizii. Și tot timpul noi avem nevoie de tehnologie pentru decizii simple, la final vom plăti un cost foarte mare de oportunitate din acele abilități cognitive pe care nu mai apucăm să le dezvoltăm. Da, mă aduc aminte acum că ai vorbit despre Google Maps. Povesteam chiar zilele trecute cu cineva despre cum am ajuns în 1993 până la Bielefeld cu mașina și cu o hartă a Europei. Nici hărți nu aveam. Și astăzi ar fi de neconceput. Eu astăzi nu m-aș porni la drum dacă nu ar merge. Adică știi, Bernard Stiegler este un autor francez care numește acest proces proletarizare. Pentru el proletarizarea înseamnă, nu are legătură cu teoria economică neapărat, o pierdere de aptitudini.
Eu ne pierdem, adică e lucrul acela mecanic pe care îl facem, tot mai mecanic, tot mai automatizat. Sigur, ideea nu este să revenim la jumătate portbagajul lat de scule la mașină, ca să fim și mecanicii mașinilor pe care le conducem. Dar pierderea aptitudinilor, spune Bernard Stiegler, este în primul rând o pierdere a aptitudinilor mnemotehnice, care țin de capacitatea noastră de a reține, de a memora, capacitățile proiective, de a anticipa, de a fi imaginativi, da? Și evident capacitatea de discernământ pentru situații concrete, de moment. Adică sunt cele trei temporalități care sunt afectate în situații de proletarizare. Relația memorie mai slabă, atenție pentru mai slabă pentru astăzi și discernământ mai slab și imaginație mai săracă. Bun, mergem mai departe. Uite, de la Luis, care sunt pericolele reale ale inteligenței artificiale ChatGPT? A comentat cineva aici, nu știa precis ce este ChatGPT, poate n-am explicat pe scurt. Este un website unde poți să conversezi cu o astfel de inteligență artificială, între ghilimele, pui întrebări, îți răspunde, pui întrebări, îți răspunde. Care îți generează incredibil de mult text. Deci dacă îi rogi să-ți facă un rezumat al unei cărți, o să obții rezumat, poți să-i spui, fă-mi un rezumat de 5.000 de cuvinte, da? De 7-10 pagini. Deci până la nivelul acesta generară, și sunt mulți elevi din liceele din România care în perioada asta de sărbători și-au făcut o sumedenie de referate de la geografie, la istorie, la literatură, cu ChatGPT-ul. Scrie inclusiv cod, deci și pe partea de inginerie, deci generează conținut. Din punctul meu de vedere, cel mai important este scăderea relevanței acurateții și adevărului. Noi trăim într-o lume în care adevărul acela antic pe care grecii se băteau să-l pună în centrul lucrurilor este important. Da? Trăim, cum multă lume spunea, venind din jurnalism, într-o epocă post-adevăr. Noi trăim într-o societate în care și pentru lucrurile din jur, adevărul are riscul de a nu mai fi, de a nu mai conta. Deci eu asta va schimba relațiile dintre noi, mi se pare că, și ce trebuie să realizăm este că aceste decizii algoritmice bazate pe inteligență artificială nu sunt ușor de explicat, nu putem să le înțelegem când greșesc. Singurul lucru pe care poți să-l faci în fața unei recomandări, în fața unui rezultat de inteligență artificială care este în mod evident eronat, este să ceri încă alt rezultat, să mai bagi o fisă. Da? Și din punctul meu de vedere, aceasta te decuplează de înțelegerea lumii. Da? Și din punctul meu de vedere, riscul cel mai mare, ca să închid tot acest arc, este revenirea într-un tip de superstițiozitate, într-o zonă de gândire magică. Vom trăi într-o lume pe care o să o înțelegem din ce în ce mai puțin, pentru că noi nu mai putem să ne exersăm această gândire de a înțelege funcționarea lumii. Aș vrea doar să adaug un lucru, numai puțin, Ciprian, un lucru pentru elevii care poate au urmărit și capătă ideea acum urmărindu-ne aici. Profesorii trebuie să știe că există și site-uri în care pui textul respectiv și verifici dacă a fost scris de inteligență artificială sau nu. Deci există cumva și instrumente la instrumente. Da, Ciprian. Dacă nu cumva această lene a rațiunii, pentru că e o lene a rațiunii, riscă să ne conducă spre forme tot mai, nici nu știu cum să spun, mai inedite de spiritualitate, de misticism, de ocultism, de pseudoștiințe. Pentru că toate aceste pseudoștiințe devin adevărate religii până la urmă, nu? Cei care cred în pământul plat, nu, pentru ei contează mai mult valoarea de credință, de convingere intimă religioasă. Și poate că forme de acestea de spiritualitate leneșă s-ar putea să compenseze deficitul de raționalitate, mă gândesc, nu? Aș merge mai degrabă pe superstițiozitate. E cum trece pisica neagră și știi că trebuie să scui prin sân să faci nu știu ce. Asta va fi modul prin care mulți cetățeni vor ajunge să interacționeze cu tehnologia.
apăs de trei ori chestia asta, mai deschid și celălalt agent, mai fac și așa și până la urmă obțin ceva. Cum? Ce s-a întâmplat? Ce tipuri de informații tu ai dat despre tine, care sunt vulnerabilitățile exploatate de aceste companii până la urmă? Pentru că nimic în lumea aceasta nu este gratis. Cineva plătește pentru toate aceste lucruri minunate care se întâmplă în jurul nostru. Iar cel mai probabil, persoana care plătește este exact cea care beneficiază, ceea ce înseamnă că de multe ori această asimetrie de beneficii și costuri, e ușor să-ți dai seama ce obții din ChatGPT, dar în momentul ăsta nu este clar ce tipuri de date erau preluate de la utilizatori, cum vor fi aceste date folosite și așa mai departe. Și din cauza aceasta, cartea se dorește și un argument pentru o reechilibrare a raportului între aceste schimbări prin tehnologie și un nivel de transparență. Trebuie să avem bucle de reglaj pentru aceste noi domenii ale științei pe care asta vine legislația din 2024 să aducă. Dacă ești o companie ce are mai mult de 10% din cetățenii Uniunii Europene, mai mult de 45 de milioane de utilizatori, va trebui să ai mecanisme de auditare, pe care, adică în zona de, să zicem, inginerie, un API, o metodă de a te conecta cu niște interogări care să permită atât statului cât și ONG-urilor să auditeze modul cum tu folosești această tehnologie. Astăzi, aceste companii sunt complet închise, deși vorbim despre o companie cum este Apple, ce a depășit o evaluare de 3 miliarde, a depășit bugetul Angliei. Vorbim despre o țară care în anul 2022 a trecut printr-o sumedenie de procese politice și a schimbat 3 prim-ministri datorită faptului că are bucle de reglaj. În partea cealaltă, ai companii care au aceeași forță economică ca și Anglia, cum este Apple, care nu are datorii către instituții publice, are un tip de responsabilitate extraordinar de limitată. Să mergem mai departe. Cortana poate deveni periculoasă pentru omenire? Da. Încă o dată, tehnologia este agnostică. Tehnologia nu este în sine periculoasă, este cum o folosim noi. Din punctul meu de vedere, n-aș vrea să inclinăm tehnologia, avem liber arbitru și ca oameni trebuie să ne dăm seama. Din punctul meu de vedere, mai ales acești asistenți vocali care, din fericire, au fost testați pe mai bine de 10-12 ani și au demonstrat mai ales beneficiile și mai puțin niște costuri extraordinare. Deci, atâta vreme cât rămâne această importanță a formării prin efort, a gândirii, parte din procesul educațional, din punctul meu de vedere, toate aceste unelte sunt binevenite. Când ele vor degreva orice elev, orice student de gândire, da, în acel moment vom trăi un risc mult mai mare pentru generația următoare de cetățeni și pentru supraviețuirea societății, pentru că cele două generații, cei care au un proces de corecție a ideilor greșite, de dezbatere, pentru că tolerează până la urmă dezbaterea, nu trebuie neapărat, nu-mi place ceva pe social media, dau următorul stimul digital. Deci noi, tehnologia creează această oportunitate a unor stimuli în cascadă, care îți înlătură până la urmă simțul critic. Atâta vreme cât Cortana sau toate aceste tehnologii sunt folosite într-un context în care avem în continuare abilitatea de a distinge între idei toxice și idei valoroase, fără îndoială va fi un mare sprijin pentru umanitate. Pe aceeași linie, Alex, cum credeți că va fi gestionată problema plagiatului în acest context cu ChatGPT? Este o întrebare foarte grea și mai ales astăzi cu verdictul Universității Babeș-Bolyai a fost, din punctul meu de vedere, cum să spun, demonstrează incapacitatea marilor instituții de învățământ de a da răspunsuri clare la problema plagiatului. Comprehensive, da.
Din punctul meu de vedere, cred că trecem, mai ales în societatea românească, printr-un salt extraordinar economic și printr-o redefinire masivă a valorilor. Eu nu credeam că după 2012 și discuția cu Victor Ponta o să mai avem un 2023 în care tema normele de plagiat din 2018 nu puteau să fie aplicate din 2020 să fie aplicate în 2018. Deci noi avem niște, cum să spun, discuții triviale. În ceea ce înseamnă plagiatul, aici este o discuție mult mai amplă, pentru că aceste modele de limbaj, da, sunt antrenate pe texte existente, dar ele până la urmă nu folosesc textele ca și căutare. Definiția plagiatului va fi dezbătută mult timp de aici încolo, dar atâta vreme cât nu ne uităm neapărat cine este sursa, ci ne uităm cine este autorul. Și atâta vreme cât noi așteptăm în procesul de creare de valoare socială să existe clar menținută fiecare contribuție, eu nu văd nicio problemă în a-l cita pe ChatGPT ca și coautor și, bineînțeles, să construiești până la urmă niște concluzii științifice alături de aceste unelte. Dar folosirea sa fără să-i dai măcar creditul de colaborator, mie mi se pare din o încălcare a unor standarde academice. Da, repede o întrebare și pentru Cristi Presură de la fidelul nostru urmăritor din Cluj. Ce părere aveți despre aplicarea, sigur, Răzvan, și tu dacă vrei, evident voi sunteți oameni de știință amândoi, ce părere aveți despre aplicarea celui de-al doilea principiu al termodinamicii în online? Ar putea creșterea entropiei să fie responsabilă de dezordine informațională? E interesant cum dânsul face analogia între entropie și dezordine, așa cum se face în fizică. Dar cred că ceea ce se întâmplă pe internet nu este această legătură. Pentru că, în esență, creșterea dezordinii în fizică, să ne gândim la un gaz, da? Crește dezordinea unui gaz. Iei două gaze și le amesteci și la un moment dat dezordinea crește. De ce? Pentru că tot gazul arată cam la fel. Deci dacă ar fi ca să cresc dezordinea în sistemul internet online, da, rezultatul dezordinii ar fi faptul că toți suntem la fel. Cam asta ar fi aplicarea directă a principiului. Oriceea ce mi se pare mie că este în internet, pe online, este mai mult un sistem haotic. În sensul că ce este un sistem haotic? Că la un moment dat ai niște condiții inițiale care te duc pe o traiectorie cu totul neașteptată. Și cred că mai degrabă aici este situația. Asta e o întrebare filozofică. Să facem cândva emisiune despre diferența dintre haos și dezordine sau haos și entropie. Ne trebuie un matematician, clar. Da. Dar de ce nu? Să ne gândim la un matematician, pentru că suntem fascinante amândouă. Am o întrebare însă pentru Răzvan foarte provocatoare. Am păstrat-o pentru că e provocatoare, nu pentru altceva. Dar a fi sceptic înseamnă ignorant, pentru că sunt unii care vor să verifice de a-i fi băgat ceva pe gât forțat. Pentru că e posibil adevărul să nu fie nicio tabără. E un comentariu făcut în timpul discuției despre vaccin. Din punctul meu de vedere, încă o dată, eu cred că toată discuția despre știință se duce prea adesea doar la cercetător. Și avem impresia că cercetarea este o dezbatere de opinii. Și realitatea, ca și cercetător eu însumi, este foarte diferită. Cercetarea este produsă de infrastructuri de cunoaștere, de oameni care adesea funcționează în colective de cercetare, care, în primul rând, formulează niște ipoteze, au în spate o metodologie, obțin niște rezultate, ce apoi sunt trimise către jurnale, conferințe, care au la rândul lor o responsabilitate. Este o întreagă infrastructură. Este ca și cum te-ai uitat la un castel și ai încercat să te gândești viabilitatea acelui castel doar prin poartă. Da, omul de știință este, să zicem, fațada rezultatelor cercetării, dar fiecare cercetare are în spate un întreg proces, o întreagă infrastructură ce o legitimează sau nu. Și din punctul meu de vedere, eu nu spun că nu este, scepticismul este baza curiozității științifice.
Eu nu găsesc oportună întâlnirea între o infrastructură de cercetare bazată pe bucle de reglaj. Am avut scandaluri în cercetare în toate domeniile. Am avut cercetători care, în dorința de notorietate, de finanțare, au alterat diverse metodologii, rezultate, l-au reinterpretat. Dar pentru că avem aceste bucle de reglaj, în timp, ele au fost corectate. În partea cealaltă ne întâlnim doar cu întrebări care vin din partea unor indivizi și care adesea nu au întreaga infrastructură pentru a formula un punct de vedere alternativ. Și încă o dată, aici încă o dată sunt responsabilități în ambele tabere. Cred că și comunitatea științifică putea să construiască niște narațiuni mai ușor de preluat de o audiență largă, dar la final a pune individul în fața întregii infrastructuri de cercetare este, e adevărat, aici mai este și poluarea economică, pentru că multe dintre aceste companii de farmaceutice au și interese economice. Sunt multe perspective, dar la final, cu interese economice, cu toate chestiile astea, au trecut printr-un set de pași. Au avut validarea a zeci de mii de testări în spitale și la final doar să te întrebi, dar nu cumva este minciună? Aceasta este, cum să spun, la final un scepticism asupra oricărei forme de cunoaștere. Iar eu cred că omenirea a progresat prin toate pragurile de cunoaștere, prin toată filozofia greacă, prin tot iluminismul și raționalismul, pe care raționalismul a fost adus încă din Grecia antică, dar mai departe iluminismul european, tocmai prin construirea unui mecanism colaborativ de a expanda cunoașterea prin aceste metodologii, pe care noi astăzi nu le mai acceptăm ca fiind legitime. Și nu că nu le acceptăm înlocuindu-le cu altceva, ci ne ducem în spațiul de intuiții personale. Iar dacă știința are o valoare, are o valoare tocmai din a ne corecta niște intuiții pe care le-am moștenit din toată evoluția genetică și care nu mai sunt adecvate contextului sau societății în care trăim. Și de asta spun, întâlnirea dintre niște intuiții profund sincere și o întreagă infrastructură de cercetare cu bucle de reglaj, cu o transparență, nu mi se pare una onestă. Și doar argumentul că eu nu simt că este sincer întreg constructul științific nu mi se pare suficient și nu mi se pare la final suficient, cum să spun, efortul de întâlnire a celor două lumi. Încă o dată, nu vreau să dau vina pe partea societății. Cred că și noi, ca oameni de știință, nu ne îndeplinim rolul de a servi societatea în momentul când jumătate din societate nu poate să accepte, să se întâlnească cu restul societății. Scuze. Încă două întrebări, una la fel de provocatoare oarecum, dacă vrei să răspunzi, că sunt multe aici sugestii. Divinitatea, umanitatea sau sistemele digitale? Sistemele digitale bănuiesc în sensul de inteligență artificială sau altceva. Mulțumesc și încă o dată, felicitări. Eu mulțumesc foarte mult lui Florin Pop, este unul dintre oamenii extraordinari care are atât competența inginerească, cât și deschiderea spre spiritualitatea autentică, pentru că încă o dată spuneam, riscul tehnologiei este mai degrabă regresul în superstiție. Eu cred că spiritualitatea trebuie să aibă un rol important în viețile noastre și cred că tehnologia folosită într-un context în care știi ce vrei de la ea. Asta mi se pare esențial. Trebuie să ai valorile cernute tale individuale înainte de a ajunge să fii conectat cu atât de mult stimul digital. Poate să deschidă mintea spre noi orizonturi spirituale. Eu cred că o viață cu sens este o viață în care există spiritualitate și cred că o lume cu mai multe unelte în sprijinul nostru, unelte digitale, va fi o lume cu o spiritualitate autentică și mult mai fericită. Mi se pare, nu știu, mai sunt întrebări, dar mi se pare o concluzie foarte bună la emisiunea de astăzi, pentru că
Și eu cred, la fel și sunt convins că și Cristian Presură mă urmărește în acest gând, la fel Răzvan, evident, cu care ne întâlnim, iată, pentru prima oară aici. Nu știu, era o întrebare privitoare la riscul de a ne întoarce la lumea medievală, la era medievală, ne folosindu-ne creierul. Nu cred că există acest risc. Cred că suntem într-o societate a cunoașterii sau, așa cum ai spus tu, într-o societate a inteligenței artificiale în care va fi nevoie foarte mult de inteligența noastră. Nu e o societate în care să ne permitem să nu ne folosim creierele. E o societate care va merge tot mai mult înspre, evident, reducerea efortului fizic, nu? Și mobilizarea creierului. Asta, sigur, ca să putem să compensăm acest angajament al nostru în lume. Faptul de a fi cu ceilalți, faptul de a te bucura de lucrurile vieții, faptul de a te gândi, de a imagina, de a scrie poezie, de a face artă, de a cunoaște istoria, de a explora lumea, toate acestea rămân încă apanajul minții noastre. Și ele provoacă și dau sens existenței noastre, la fel cum dau sens, până la urmă, nașterea și moartea noastră, da? Și care, oricât am vrea, nu le putem așeza nici cum într-o inteligență artificială. Cred că exact din acest motiv este loc și de inteligență artificială, este loc și de minte omenească, așa cum este loc și de spiritualitate, în oricare dintre formele pe care ne le putem imagina, atâta vreme cât ele ne îngăduie să trăim împreună. Pentru că, până la urmă, acolo este miza, nu? Cât de mult putem să fim împreună, cât de mult putem să topim aceste fisuri care ne separă, ba din cauza unui vaccin, ba din cauza unui război, ba din cauza altor probleme care vor putea să intervină. Și până la urmă, faptul de a putea trăi împreună, cred că este ceea ce devine o miză superioară oricărei forme de performanță tehnică sau de inteligență artificială. Cam asta cred că era de spus pe astăzi. Avem încă, sigur, sunt mulți oameni care ne urmăresc, au fost multe întrebări. Da, sigur, de această discuție s-ar putea să fie o speculație, dar pentru moment noi trebuie să discutăm aceste lucruri. Cum vă spuneam, pentru emisiunea de peste două săptămâni ne vom întâlni cu Mihai Netea. Da, iată, aceasta este cartea pe care vrem să o discutăm sau care e pretextul întâlnirii noastre despre istoria genetică a poporului român, unde în stabilirea căreia inteligența artificială și tehnologia au jucat un rol extraordinar. E fascinantă cartea. Vă recomand și pe aceea. Mi-e greu să nu e de ales, trebuie citite amândouă, trebuie citită cartea lui Răzvan Rughiniș și trebuie citită cartea lui Mihai Netea, care este o foarte bună introducere la orice curs de biologie, de la clasa a 6-a sau a 7-a până la doctorii ăștia aproape de pensie, cum suntem noi. Deci nu ezitați să vă apropiați și de cealaltă carte ca să aveți întrebările pregătite. Dar cred că pentru moment îi putem mulțumi lui Răzvan pentru efortul și generozitatea cu care a fost astăzi cu noi. Răzvan, dacă vrei să mai spui un cuvânt înainte să ne despărțim. Doar totuși un minut. Mi-a plăcut foarte mult răspunsul lui Cristian Presură cu deosebirea dintre dezordine și entropie, foarte spectaculoasă. Și eu am această tragedie, am fost pasionat de fizică, liceu și așa mai departe. Am observat, de exemplu, săptămâna aceasta cu fiul meu că accelerația gravitațională nu mai este 9,8, în cazul în care nu știați, este 10. Da? Schimbăm estetica fizicii. Asta este ceea ce se întâmplă. Pentru că argumentul pe care profesorii de fizică astăzi le dau este important să știi principiile. Nu, este important să înțelegi că lumea reală este una inexactă. Și eu personal cred că este important ca un elev să stea și să calculeze, să facă câteva mulțiri și cu 9,8 și să înțeleagă că la poli este mai mare și toate aceste elemente care astăzi nu mai fac parte din ceea ce înseamnă pregătirea unui elev de liceu. Și din punctul meu de vedere, asta este riscul pe care îl aduce inteligența artificială, să ne creeze o lume sanitizată, fără asperități, toate lucrurile la îndemâna noastră, fără efort, în care de fiecare dată când vom avea un efort, să ne retragem, să evităm acest efort.
Eu cred că acesta este, de fapt, cel mai mare risc și depinde, în primul rând, de noi. Nu vreau să avem intervenția statului, să realizăm și beneficiile, dar și costurile acestei atrofieri de gândire pe care unele dintre aceste unelte digitale pot să le genereze. Mulțumesc foarte mult, Răzvan. Mulțumesc, Ciprian. Salutăm pe toată lumea în seara asta și vă așteptăm săptămâna viitoare. Săptămâna viitoare voi fi cu Ada Rossetti. Ah, am stabilit, nu știu încă dacă am stabilit invitatul, dar veți vedea pe internet. Bine, o seară plăcută. La revedere. O seară frumoasă tuturor. La revedere. Seară bună.